Pâinică de casă. Da. Gustoasă. Asta e cu mirodenii specială făcută pentru Costa, pentru Ana. Pâinică cu mirodenii. E puhă, băi, puri, frumoasă, gustoasă, cu lapte făcut, pâinică de casă. Cu lapte, cu unt, cu ou. Și mirodenii. Mirodenii. Nier de răsărit, nier de in, de nucă, și vrei să intri în pâinea asta de casă. Da, la magazin, pâinea trebuie și băcare jumătate de kil, dar ei, 80 pâini, dai și 80 de lei. da. Dar pâinea și nici jumătate de kil n-are, 440, 412 grame eu cântărit. Dar acasă e câteva, dar astea are 1 kilogram. Pâine casă are 1 kilogram. Pâine de casă. Și mai mult are. Să se oasă, bună, mănânci. Se făcută în sobă italiană. Sobă Campisca Peci se numește. Ia uitați, puha bă aici. Foarte, să ie prea mărândurile, să ie pâinica. Am nici nu pun acolo. Pâine de casă. În sobă care am făcut-o. Și eu o să mă întâlnit. Soba s-a plinit super. Facem între și gălușele și cartofi scăzute și coacem pâine. Găini de cânt acolo în pace. Un musc așa. Și pizza am făcut, toate cele am făcut. E ca așa. Asta e pâinică. Să cotim că dintr-o dată s-au făcut la noi 6, 7, 8, 9 pâini. 5, 6, 7, 8, 9, 10 pâini. 10 pâini, câte 1 kilogram. Dar E ca așa. E ca așa. Hai, haidem, trebuie să duci cu cotul. Ce să duci? Înseamnă că e cerbinte. Îți vedem așa.